Dumnezeul meu, fă-mă înțelept întru lucrările mele, curajos în primejdii, răbdător în nenorociri și smerit și propășire. Nu mă lăsa să uit vreodată a fi cu luarea minte la rugăciuni și în biserică, cumpătat la masă, repede la împlinirea îndatoririlor și statornic în hotărâri. Doamne, insuflă-mi grijă să am totdeauna conștiința dreaptă, înfățișare cuvincioasă, vorbire folositoare și purtare în bună rânduială. Dă-mi harul tău ca să mă deprind, am stăpâni totdeauna patimile, am învrednici de darurile tale, a păzi legea ta și a merita mântuirea. Amin.